Poate să plouă, poate să ningă. Nouă ne e bine. Avem acoperiș deasupra capului, ce ne mai trebuie. Hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah, alive. E groasă rău. Am venit la Brașov să facem izolația, să facem venul, să facem tot. Și uite că vremea asta ne cam dă planurile peste cap un pic. Dar încercăm să facem ce putem. Da, am pus folie de aluminiu pe tot venul, pe tablă. Am lipit folia de aluminiu ca să nu pun direct vata bazaltică și vatelina direct pe tablă. Un fel de o mică protecție așa pentru astea două. Și urmează să pun vatelina, vata bazaltică și după aia peste astea o să pun acea folie de aluminiu cu 5 straturi, 4-5 straturi, o folie de aluminiu foarte mișto. De la Dedeman, de la Hornbach, e cea mai scumpă și cea mai bună. Da, și după aia o să punem lambriul, placajul, ce mai trebuie. N-ar fi o mare problemă dacă vremea ar ține cu noi. Doar că nu prea vrea să țină, dar aia e. Nu avem ce să-i facem, nu putem să o schimbăm.
Haide mă, iau pe unde o fi. E plin de melci. Hai, deschide. Ce-am mâncat și mi-am mâncat titanci. Ba-bam, ba-bam, ba-bam. Ba-bam, ba-bam, ba-bam. Ba-bam. Ia ajută. Asta e folia aia de aluminiu șmecheră cu anticondens, nu? Da, mă, da. Doar că am tăiat-o un pic cam scurt acolo. Am scurt aici, da. Dar o pun acum, tăi o bucățică și o refac. Nu e problemă, așa e pentru început. Și aici ai pus vata bazaltică și o turtești așa un pic mai mult când pui plafonul. Da. Ala. Ai mai pus vata bazaltică undeva? Pe ușă? Păi acolo, în stânga și acolo. Ah, toată partea de jos, inclusiv aici, nu? Da. Asta de aici? Da. Vată bazaltic acolo, da. Și văd că ți-a mai rămas, ia uite. Mai mi-a rămas, da, am pus și pe ușă și ușa Aia e e... în plus. Da, păi mai am două bucăți în plus. Oh. Da, dar o să pun și aici. Nu e problemă, a ajuns la fix. Am pus și acolo jos era liber rău. Mamă, și ai pus și astea? Și de asta o să se lipească lambriu. Țuc. Și mai trebuie să pun unul aici și... Aia, vata aia? Păi vata aia am pus-o aici. Am lipit-o aici. Deci partea asta e terminată, practic. Da. Mai am să o lipesc dar ce acum. gros e E ăsta. bine rău ăla. Doamne! Ți-am zis, 98% forță, cică. Băi, nu mai intră în... Și sus? Tot de asta pun. Pui de asta, da? Mamă, păi o să se mențină super mișto înăuntru. Sunt convinsă cu Nu să ai nicio treabă. cu asemenea straturi. Ești nebun. Nu să ai nicio treabă O cu să asta. se mențină bine de tot înăuntru. Cea mai e de 5 straturi. 1 sau 4, 1, 2, 3, 4, 5. Tare rău. Da, e important pe plafon să pui... Păi pe plafon o să pun tot așa vatelină și după aia de asta. Mamă, și vatelină. Băi de mine. Hai rupt. Și tu peste scândurile astea pui lambriu. Da. Și aici jos? Mai trebuie să pun acolo o scândură și pe mijloc un pic. Și aici una. Aha. Țac. Mamă, cât de blană, boboiatule. Ai, ce gros. Și acolo mai pun unul mic. Că am unul mic. Înțeles. Și lambriu o să fie pac. Pe lemnele astea o să fie... Știi? Și după aia mâine, dacă am timp mâine, pun și aici vatelină, acolo la fel vreau să pun un fel de lambriu, pe ușă, Ok, super. da. Cu ce te pot ajuta acum? Să facem un pic de ordine aici, pentru că e haosăreală. Mâine o duc la service. Și construcția continuă. Planurile de vacanță continuă. Ai înțeles? Cam asta e situația. Da, nu prea am filmat, dar am făcut niște poze. Am mai făcut cât am putut să fac. Da. Hai la drum! Hai la drum! Izolația începe să prindă contur. Peretele lateral, stânga. Aici o să fie lambriu. Prins de lemnele astea. De desubt am pus vatelină.
Pe partea de sus e vatelină și partea de jos este vată bazaltică cu folie de aluminiu. Adică asta, de 10 cm. Aici am terminat și partea din dreapta cu vatelină sus și jos, aici unde e mai mult spațiu, am pus vată bazaltică. După aia am sigilat cu bandă adezivă aluminiu. Așa. Și mai avem plafonul, tot așa cu vatelină. Asta de, nu știu cât e asta, de 4 cm, 4? În fine, nu e 4 cm, 4 mm. 4 mm. Cu vatelină deasupra. După aia folia gold de la Dedeman sau Hornbach, o găsiți. E gold cu 5 straturi. Unul de aluminiu, unul de bule și iar aluminiu. Foarte bună folia, foarte groasă și stă foarte bine. Și continuăm izolare, că mai avem